Un cățel frumos avem aici. Am cumpărat un cățel de la un restaurant. Un bulldog ca lui Dorian. Salutare și bine ați revenit pe canal. Cu voi este Marian Luciu și astăzi vom merge la o scurtă plimbare prin orașul München. Astăzi, după cum vedeți, ninge, după ce ieri am postat un episod unde era soare, zicea că a venit primăvara. Și astăzi livrăm toată ziua la Lieferando. Am făcut deja într-o oră 5 comenzi. Față de ieri, 8 comenzi în 4 ore. Exact ce vă spuneam ieri. Sunt zile mai bune și zile mai puțin bune la Lieferando. Să vedem câte comenzi vom livra astăzi, total. Eu nu știu dacă în România faceți comenzi de la restaurantele și magazinele de la metrou. La început uram pur și simplu lucrul ăsta. Când am venit prima oară pe aici mă învârteam, nu le știam, nu le cunoșteam. Dar acum, după o perioadă de timp, vin cu mare drag. Pentru că știu exact unde se află și îmi place să mă prind pe aici, pe la stația de metrou. Uite un porumbel aici. Ce faci, mă? Ți-e frig? Da, mergem să luăm 2 comenzi de la stația de metrou. Între timp eu am mai făcut câteva comenzi, total 10 comenzi în 4 ore și acum am o oră pauză. Să știți că la Lieferando aveți obligatoriu o oră pauză, de obicei de la 3:30 sau de la ora 4, timp de o oră puteți merge acasă, puteți face ce doriți dumneavoastră. Și încă o informație care cred că vă interesează: în momentul ăsta am 100 de comenzi efectuate. Merg să iau comanda numărul 101 următoarea. Deci, de la 100 de comenzi până la 200 se încasează 1 euro bonus pe fiecare comandă. Gata pauza, am revenit la muncă. Mergem să luăm a 11-a comandă de aici de la restaurant. Între timp s-a înnoptat, am fost și la firmă, am luat 40 de măști și acum să-i dăm drumul la treabă din nou. Am primit a 12-a comandă de la același restaurant de unde am luat-o și pe a 11-a. Mergem să o ridicăm și o livrăm rapid. Un cățel frumos avem aici. Am cumpărat un cățel de la un restaurant. Un bulldog ca lui Dorian. Hei, cam atât a fost pe ziua de astăzi. Eu între timp am mai făcut câteva comenzi. În total am livrat 18 comenzi în 8 ore de muncă. A fost o zi destul de slăbuță și astăzi, ca și ieri. Am făcut 10,50 euro bonus, 8,32 euro bacșiș pe aplicație, plus vreo 15 euro bacșiș cash, plus 18 euro de benzină, în afară de salariul de la Lieferando, plata pe oră. Cam atât pe ziua de azi, fraților. Vă mulțumesc că v-ați uitat. Vă aștept data viitoare la un nou episod, la o scurtă plimbare prin orașul München. Dați subscribe la canal. Vă pup, toate cele bune, pa, pa!